Maya, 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 Alo? Ei să pleci, dar numai ei, numai ei, numai ei, chipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi, ei. Vrei să pleci, dar numai ei, numai ei, numai ei, chipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi, ei. Vrei să pleci, dar numai ei, numai ei, numai ei, chipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi, ei. Vrei să pleci, dar numai ei, numai ei, numai ei, chipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi, ei. How do you feel about iMovie? I hate iMovie.